Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvisesa Shunyavadi Patyatya Desatarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shrivasadi Gaur Bhaktivinoda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shrivasadi Gaur Bhaktivinoda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shrivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jayom Vishnupad Brahmahans Prabhadakacharya Asatara Siddhi Sriman His Divine Grace Shalasi Bhaktivedanta Swami Raj Srila Prabhupada Ki Jai Gaur Premanande Hariva. Glorious to these sound devotees, all glories to Shri Guru and Shri Gauranga. Namo Vishnu Vidaya Krishna Prasthaya Putare Srimate Bhaktivedanta Swami Tanamane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shrindavadi Paskatyade Sadharane. Om Agyanatimarandasya Gananjana Salakaya Chaksur Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurum Vaishnavam Cha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raganatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Purijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shiva Sakans Vitamscha. Hey Krishna Karna Sindho Dinabando Dagapate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gorangi Radhe Vrindavaneshwari Prishubhanu Sutta Devi Pranamami Hari Priye Panchakapa Trubhyascha Kripa Sinubhyevacha Patidanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktavrinda. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Hare Krishna. Hare Krishna. Is anyone here for the first time? Este cineva pentru prima oară? Welcome. Have you ever heard of a book called the Bhagavad Gita before? Ai auzit de această carte numită Bhagavad Gita înainte? No. Okay. Well, there's only the first time. Totdeauna există un început. So we're going to read from this book called the Bhagavad Gita, as it is chapter 18, Vom citi din Perfection această Renunciation. carte, capitolul 18, Perfecțiunea renunțării. Text number 57. Textul numărul 57. So I'll just read the Sanskrit and you can just read in Armenian. Vom citi sanscrită și după aia traducerea în limba română. Chaitasa sarva karmani maya sanyasya matparaha buddhi yogam upashitya matshitak satatam bhava. În traducere, în toate activitățile să depinzi doar de mine și să activezi întotdeauna sub protecția mea. Astfel, slujind cu devoțiune, fii pe deplin conștient de mine. Comentariul lui Srila Prabhupada. Când cineva acționează în conștiință de Krishna, el nu acționează ca stăpân al lumii. La fel ca un slujitor, o persoană trebuie să acționeze cu totul sub îndrumarea Domnului Suprem.
Un servitor nu are independență individuală. El acționează doar la ordinul stăpânului. Servitorul care acționează pe seama Domnului Suprem nu este afectat de câștig sau pierdere. El nu face decât să-și îndeplinească cu credință datoria așa cum i-a poruncit stăpânul. Se poate fi ridicată obiecția că Arjuna acționa sub îndrumarea personală a lui Krishna, dar cum se poate acționa atunci când Krishna nu este prezent? Dacă cineva acționează conform îndrumărilor lui Krishna din această carte, ca și sub îndrumarea reprezentantului lui Krishna, rezultatul va fi același. Cuvântul sanscrit mat paraha este foarte important în acest verset. El indică faptul că nu avem alt cel în viață decât numai și numai acela de a acționa în conștiință de Krishna pentru a-L mulțumi pe Krishna. Și în timp ce acționăm în acest fel, trebuie să ne gândim numai la Krishna. Între două puncte și urmează între ghilimele, îndeplinirea acestei datorii particulare mi-a fost încredințată de către Krishna însuși. Încheiat citatul. Acționând în acest fel, o persoană trebuie în mod firesc să se gândească la Krishna. Aceasta este perfecta conștiință de Krishna. Trebuie totuși să se observe faptul că atunci când cineva face un lucru după bunul său plac, nu trebuie să ofere rezultatul Domnului Suprem. Acest fel de datorie nu ține de slujirea cu devotament în conștiința de Krishna. O persoană trebuie să acționeze în acord cu ordinul lui Krishna. Acesta e un lucru foarte important. Acest ordin al lui Krishna, transmis prin succesiunea disciplică, vine de la un maestru spiritual autentic. De aceea, ordinul maestrului spiritual trebuie considerat drept cea dintâi datorie a vieții. Dacă o persoană acceptă un maestru spiritual autentic și acționează potrivit îndrumărilor sale, perfecțiunea vieții sale în conștiință de Krishna este garantată. Chaitasa sarva karmani maya sanyasamat praha buddhiyogam upashitya masiktak satatam bhava. În toate activitățile să depinzi doar de mine și să activezi întotdeauna sub protecția mea. Astfel, slujind cu devoțiune, fii pe deplin conștient de mine. Namo Vishnuvaya Krishna Prasthaya Bhutaya Srimate Bhaktivedanta Swami Tiramane Namaste Saraswatam Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Srinivadi Paskatya Desatarane. This is a formula for becoming conscious of Krishna. Aceasta este formula pentru a deveni conștienți de Krishna. That there is devotional service is in 3 stages. Serviciul devoțional se află în 3 stadii: Sambandha, Abhideya and Prayojana. Sambandha, Abhideya și Prayojana. So Sambandha means the basic principles of the philosophy. Sambandha înseamnă principiile de bază ale filozofiei. Abhideya means working according to those principles. Abhideya înseamnă activa conform cu aceste principii. And Prayojana means what will be the result of working properly according to those principles. Și Prayojana înseamnă care va fi rezultatul dacă activăm în conformitate cu aceste principii. And here it mentions that our result is that we're looking to become Krishna conscious. Și aici este menționat că rezultatul pe care noi îl căutăm este de a deveni conștienți de Krishna. Which means to remember Krishna. Care înseamnă a ne aduce aminte de Krishna. In full consciousness. În conștiință deplină. So of course our preliminary knowledge has different phases. Bineînțeles, cunoașterea preliminară se găsește în diferite faze. The first part of it is to appreciate what's the difference between ourselves and the body that we're in. Prima fază trebuie să apreciem care este diferența dintre noi și corpul în care ne aflăm. That we want to act for our self-interest. Noi dorim să acționăm pentru interesul de sine. That is, everyone wants to become as happy as possible for as long as possible.
Oricine dorește să devină pe cât de fericit e posibil pentru o perioadă cât de lungă posibilă. So we want to find out how to become as happy as possible for as long as possible. Deci noi dorim să aflăm cum să devenim pe cât de fericit posibil pentru o perioadă cât mai lungă de timp. If we were giving a class on how to become as miserable as possible for as long as possible, most people wouldn't attend. Dacă am ținut o lecție despre cum să devenim mai nefericiți pentru o perioadă tot mai lungă de timp, majoritatea oamenilor n-ar fi atrași. So the question is, why, if everyone's looking for happiness, who's going to find happiness? Întrebarea este, toată lumea caută fericire, dar cine o va găsi? Now we have one problem in the material world, Noi avem o anumită problemă în lumea materială, that everything here is temporary. că totul aici este temporar. So what is in a temporary world, what could be the formula for being permanently happy? Care este formula pentru a deveni permanent fericit într-o lume temporară? How would it be possible to have a permanent solution in a temporary place? Cum ar fi posibil să găsim o soluție eternă, permanentă, într-o lume temporară? It's almost like saying, let's say you were traveling Că și cum ați spune, de exemplu, călătorim and you stopped in a gas station. și ne oprim într-o stație de benzină. What would be and you went into the restroom, the toilet, Și ne ducem la toaletă, and the gas station. în această benzinărie. And you thought, let me clean the restroom Și te gândești, hai să fac curat aici, în această toaletă, so I can become happy astfel încât să devin fericit while I'm in the restroom. în timp ce sunt în această toaletă. But how long are you going to be in the restroom for? Dar cât timp poți să fii în această toaletă? And even if you cleaned it and you were happy for a couple of seconds, you'd have to leave it anyhow. Chiar dacă faci curat și ești fericit câteva secunde, trebuie să pleci mai repede sau mai târziu. So we're in this material body for how long? Similar, noi suntem în acest corp material o perioadă nu foarte lungă de timp. Anyone going to be here for 100 years more? Cine o să mai fie aici peste 100 de ani? Does anyone expect to stay here for another 100 years? Așteaptă cineva ca să mai fie aici peste 100 de ani? What about another 50 years? Dar ce să spunem Maybe. despre 50 de ani? Poate. And what would be, even if we could stay for 100 years, what would be the value, what would be the relative amount of time between 100 years and eternity? Chiar dacă am putea să mai stăm încă 100 de ani, care este diferența între 100 de ani și eternitate? 100 trillion billion years wouldn't be a fraction of what eternity is. 100 de trilioane de ani nu este o fracțiune din cât este eternitatea. So if our plan is to become happy here, Dacă planul nostru este de a deveni fericiți aici, what's going to happen when we leave this body? ce se va întâmpla când vom părăsi acest corp? What will our endeavors to become happy here mean in relationship to leaving the time we're going to spend outside this body? Care este proporția, ce înseamnă eforturile noastre de a fi fericiți aici după ce părăsim corpul? Now, some people say that there's nothing beyond this body. Unele persoane spun că nu există nimic după acest corp. That there's no such thing as leaving the body. When the body's dead, then we're dead. Nu există plecarea din corp. Când corpul moare, suntem și noi morți. But that's not what Krishna says in Bhagavad Gita. Dar nu asta spune Krishna în Bhagavad Gita. Krishna says, we've already changed our body so many times. Krishna spune că noi ne-am schimbat deja corpul de nu știu câte ori. We may not have left our body, but our body left us. Poate că noi nu am părăsit corpul nostru, dar corpul ne-a părăsit pe noi. That little baby body we were in isn't here anymore. Acel corp de bebeluș pe care l-am avut nu mai există astăzi. It disappeared. A dispărut No one had to bury it. și nimeni n-a trebuit să-l îngroape. It just disappeared. Pur și simplu a dispărut. But no one's crying. Dar nimeni nu plânge.
My baby body disappeared. Corpul meu de bebeluș a dispărut. Because some people say, well, it grew. Cineva ar putea spune, păi noi de fapt am crescut. So what's the difference between changing or growing and disappearing? Care e diferența între a schimba sau crește și a dispare? If you showed us a picture of your little baby body when you were 1 year old or 6 months old, Dacă ne-ați arăta o imagine cu corpul dumneavoastră de când a avut 1 an sau 6 luni and you showed us a picture of your present body, și o poză a corpului prezent, and we said, well, it's the same body. și am spune, o, e același corp. It's the same, but it's different. E același, dar e diferit. Don't look into that too much because it doesn't make any sense. Nu încercați să înțelegeți pentru că nu are niciun sens. So the fact is, if we had a little baby body and it changed, but we remember having a little baby body. Maybe we do. Maybe a 5-year-old or a 10-year-old body. Am avut un corp de copil, dar acum nu mai avem acesta dispărut, dar ne aducem aminte că am avut acest corp. And so we're here now. Și noi suntem acum aici. So when we were 10 years old, we thought we were 10 years old. Când am avut 10 ani, noi ne gândeam că avem 10 ani. And however old we are now, then we still think we're this whatever body we're in. Și oricâți ani am avea acum, noi tot credem că și acum avem același corp. So it means that we're not changing, but what we're aware of is changing. Aceasta înseamnă că noi nu schimbăm de fapt, ci suntem conștienți de această schimbare. Now, we don't want our body to change. Noi nu am dorit ca acest corp pe care îl avem să se schimbe. No one is sitting in meditation willing their body to change. Nimeni nu se pune în meditație și începe să dorească foarte mult ca corpul să se schimbe. Which means it's completely beyond our control. Aceasta înseamnă că este complet dincolo de controlul nostru. We can't even control one electron in our body. Noi nu putem să controlăm nici măcar un electron în corpul nostru. We don't even know if there are electrons in our body. Noi de fapt nici nu știm dacă există electroni în corpul nostru. We don't even know what the inside of our body looks like. De fapt nici nu știm cum arată interiorul corpului. So what are we really identifying ourselves with? Cu ce ne identificăm noi atunci? If you don't look in the mirror long enough, when you look in the mirror, you won't even recognize yourself. Dacă tu ești foarte mult în oglindă, după un timp nici nu te mai recunoști. So the point is, as Krishna says, the body changes, but the person who makes the body alive doesn't change. Krishna spune că acest corp pe care îl avem este într-o continuă schimbare, dar persoana care face ca acest corp să fie viu, ea nu se schimbă. We're the person that makes the body alive. Noi suntem persoana care face ca acest corp să fie viu. Now our body is really not alive. Corpul nostru nu este cu adevărat It just viu. appears to be alive because we're present in it. El doar apare viu pentru că noi ne aflăm în el. Most sane people won't think their hand is alive. Nici un om normal nu s-ar gândi că mâna mea e vie. They don't talk to the hand all day long. Nu stai How you și feeling? stai de vorbă cu mâna toată ziua. Cum te simți? You had a bad day yesterday, yes. Am avut o zi proastă ieri. We know the hand is dead. Știm că mâna pe care o avem este moartă. Matter of fact, the whole body is dead. Similar, întreg corpul este mort. But no one's crying, my body's dead, my body's Dar dead. nimeni nu plânge, corpul meu e mort. Because as long as we remain in the body, it appears to be alive. Pentru că atâta timp cât rămânem în corp, acesta pare să fie viu. Just like if you put your hand inside a puppet Așa cum dacă pui o mână într-o păpușă and move the puppet around, și miști păpușa, then it appears that the puppet's alive. atunci apare că păpușa este vie. But as soon as you take your hand out of the puppet falls down and we think it's dead. Și după aia când scoți mâna din păpușă, păpușa cade la pământ și pare moartă. But generally most sane people don't pick the puppet up and dig a little hole, put the puppet in the hole, cover it over, put a little cross over the hole. Oamenii Everyone normal, cries and says nice things about the puppet.
Oamenii normal nu iau atunci păpușa, fac sapă groapă în pământ, pun înăuntru păpușa, acoperă, pun o cruce, încep să plângă și spun lucruri frumoase despre păpușă. Because we know the puppet never died because it was always dead. Pentru că știm că această păpușă nu a murit pentru că întotdeauna a fost moartă. It only appeared to be alive because someone was manipulating it. Pur și simplu apărea a fi vie pentru că cineva o manipula. So similarly, this body only appears to be alive because the soul is manipulating it. Corpul pare a fi viu pentru că sufletul îl manipulează. And when the soul leaves it, then we can understand what is the real nature of the material body. Și dacă atunci când pleacă sufletul, putem înțelege adevărata natura corpului material. And we can understand the actual nature of the self, the soul. Și putem înțelege adevărata natură a sufletului, a sinelui. Just like every day, so many things are coming out of this body. Așa cum în fiecare zi atât de multe lucruri ies din acest corp. But no one is identifying themselves with these things. Dar nimeni nu se identifică cu acele lucruri. Thinking now my real self is left, or part of myself is left. Nimeni nu se gândește acum o parte din sinele meu a plecat. I've lost part of myself. Am pierdut o parte din sine. No one even considers that. Nimeni nici măcar nu se gândește la aceasta. So, but there is something in the body which is alive, which is our real self. Dar există ceva în corp care este viu, care este adevăratul nostru sine. Now, although we may think everything happened by accident, Chiar dacă am putea gândi că totul s-a întâmplat printr-un accident, and that there is no controller behind this whole thing, că nu există nimeni care să controleze toate aceste lucruri, because then it's hard to explain how the soul, who's eternal, was put into a temporary body. atunci ar fi dificil de a explica cum sufletul care este etern este pus într-un corp temporar. Now, there is a possibility there's a God. Ar exista posibilitatea să existe un Dumnezeu. Not only a possibility, but there has to be a God. Nu numai că e o posibilitate, chiar trebuie să existe un Dumnezeu. And it's not us. Și nu noi suntem acela. Most people would be very disappointed to hear that. Majoritatea oamenilor sunt dezamăgiți când aud aceasta. They don't mind sometimes people proclaiming that there's a God. Uneori noi facem afirmația că există Dumnezeu. They don't like to hear that it's not them. Nu le place să afle că nu ei sunt aceia. But it's obvious that there is a God. Dar este evident că există un Dumnezeu. Just like, for instance, if the sun comes up in the morning, Așa cum, de exemplu, dimineața apare soarele, although we may not directly see the sun, poate că noi nu putem să vedem direct soarele, but we can understand the presence of the sun by the sunlight. dar putem înțelege prezența sa prin lumina sa. Similarly, we can understand the presence of Krishna by his energies. Similar, noi putem înțelege prezența lui Krishna prin energiile sale. One of his energies is called time, Una dintre energiile sale este numită timp, the thing that everyone is fighting against, cu care luptă toată lumea, trying to get out of. încercând să scape de el. But we never get out of time, Dar even niciodată, for a moment. nu putem scăpa de timp, nici chiar pentru o clipă. Every moment, time is changing everything. În fiecare clipă, timpul schimbă totul. And we can't even stop one atom from changing. Nu putem opri niciun atom din schimbare. But there is something called time that's changing everything. Dar există, timpul schimbă totul. We can't find anything in this universe, or even within our experience, which is not being changed by time. Nu putem găsi nimic în univers și de asemenea nimic în experiența noastră care să nu fie schimbat de timp. But nothing's changing time. Dar nimic nu schimbă timpul. The scientists didn't discover some chemical and they threw it on time and it disappeared. Oamenii de știință nu au descoperit o substanță chimică, o aruncă înspre timp și timpul dispare. They chant some magic formula and
everything stops changing. Ei cântă o formulă magică și lucrurile nu se mai schimbă. The time is so subtle that people don't even know what it is, where it is. Timpul este atât de subtil încât oamenii nici nu știu unde e. They can't even begin to understand how it's changing everything throughout the whole universe. Ei nici nu pot să înceapă să înțeleagă cum El schimbă totul în întreg universul. And we can't even stop one fingernail from growing. Noi nu putem să oprim din creștere nici măcar un deget, o unghie. And yet we're declaring we're going to stop time in the whole universe. Și noi credem că putem opri timpul în univers. Okay, if you can stop time, then stop one atom from spinning. Dacă crezi că poți să oprești timpul, măcar oprește un atom din schimbare. So if you can't even stop one, well, let's say something we can perceive. Okay, it's hard to stop human beings from changing. Aici zicem ceva ce putem percepe, să oprim o schimbare a unei ființe umane. So take one blade of grass Să luăm, de exemplu, un fir de iarbă and keep it green for 20 years și să-l păstrăm verde timp de 20 de ani or 10 years. sau 10 ani. Stop it from changing. Să-l oprim din a se schimba. Well, they can't do that. Nu pot să fac aceasta. So what can you do? Ce putem face noi atunci? We can write a lot of textbooks, Putem să scriem tot felul de manuale say everything's by chance. și să spunem că totul se întâmplă din întâmplare, There is no God. că nu există Dumnezeu, There's no time. nu există There's timp, no karma. nu există karma, There's no soul. nu există suflet, It's all material nature. totul este natura materială. And if you don't agree, Și dacă nu sunteți de acord, you're a religious fanatic, atunci ești un fanatic religios, possibly terrorist. chiar un posibil terorist. No one should listen to you Nimeni nu trebuie să te asculte, because they might become as confused as you are pentru că ar putea deveni și ei la fel de confuzionați ca și and tine. not have complete faith in the scientists Și dacă avem credință completă în omul de știință, that shortly they're going to stop time from changing în curând ei everything. vor opri timpul de a face schimbări. We're all going to live forever in at least a year and a half. Noi vom trăi veșnic cel puțin un an jumate. All the diseases will be cured. Toate bolile vor fi vindecate. People will always be 20 years old or 16 years old. Oamenii vor avea vârsta de 20 sau 16 ani în veșnicie. No one will leave their body anymore. Nimeni nu-și va mai părăsi corpul. And etc. etc. Și așa mai departe. It should take a year Ar trebui să dureze un an or maybe 2. sau poate 2. And if you give us enough money, probably we can at least do it in 3. Dar dacă le dăm bani, atunci poate în 3 îl fac. Some people have faith like that. Oamenii au credință în aceasta, Somehow or another, the scientists are all powerful. că omul de știință este tot puternic. That if there is a God that takes the fun out of everything, Că există un Dumnezeu care distruge distracția. if there's God, then there's laws behind the universe. Dacă există Dumnezeu, atunci există legi în spatele If there's Universului. laws behind the universe, we might be in trouble Și dacă există legi în spatele Universului, atunci s-ar putea să avem probleme if we do the wrong things. dacă facem o prostie. But that's just religious fanaticism. Dar aceasta este doar fanatism religios. So just forget about it. Așa că hai să uităm de aceste lucruri. So the real point is that one has to use one's intelligence. Ideea este că trebuie să ne folosim inteligența. If we hand our intelligence over to the newspapers Dacă predăm inteligența noastră ziarelor and our kindergarten school teacher, și la profesorul sau învățătorul de la grădiniță etc., etc., și așa mai departe, then we might not find ourselves in the best possible position to realize how to actually become happy. atunci am putea să ne găsim într-o poziție de a vedea cum să devenim fericiți. Or as Krishna says in Bhagavad Gita, Nashti Buddhya Yuktasya
nacha yuktasya bhavanaha, nacha bhavintak shantir, ashantasya kutak sukham. Therefore, one who's not in Krishna consciousness, Krishna spune că acela care nu se află în conștiința de Krishna, see what has Krishna, what does Prabhupada actually translated as? One who is not in the divine consciousness can have neither controlled mind nor steady intelligence, el nu poate să aibă mintea controlată și nicio inteligență statornică, without which there is no possibility of peace. fără de care nu există nicio posibilitate pentru pace. And how can there be any happiness without peace? Și atunci cum poate să existe fericire fără pace? So there is a good reason why we're in illusion. Există un motiv bun pentru care noi suntem în iluzie. Because not only we can't accept God as a person, Pentru că nu numai că noi nu putem accepta pe Dumnezeu ca și o persoană, in the modern age we can't even recognize time as controlling us. noi nu putem să recunoaștem timpul care ne controlează. People just get intoxicated, Oamenii se îmbată, they speculate, speculează, try to enjoy themselves as much as possible, încearcă să se bucure cât de mult posibil and just pretend they're not going to leave their body și pretind că nu-și vor părăsi corpul, sooner than later, mai devreme sau mai târziu. and that there might be an existence after this body, Și că nu există niciun fel de existență după acest corp. that they may be responsible for. Că ei vor fi responsabili pentru acestea. So that's just childish. Childish. Aceasta este copilăresc. Just like we send our children to school. Așa cum trimitem copiii la școală. Now they like to play all day long. Acum lor le place să se joace toată ziua. You know, finger paint. Well, actually even finger painting is in school. You know, just eat dirt. Să mănânce mizerie, pământ, Fight with their friends. să se bată cu Or prietenii. nowadays it's kill things on the video game. Astăzi omoră lucruri pe jocurile video. But parents realize there's no real progress in just spending your existence killing things on the video game. Părinții vor realiza că nu există niciun progres în a consuma existența distrugând lucruri pe jocurile video. Spending your existence in a virtual dungeon Că îți petreci existența într-o temniță virtuală, cutting monsters in half with a sword. tăind monștri în jumătate cu sabia. That there are some other responsibilities that one has to fulfill when one grows up. Că există responsabilități pe care o persoană trebuie să le îndeplinească când crește. So we should try to become responsible, Ca urmare, trebuie să încercăm să devenim responsabili. not be like little children playing in a virtual dungeon. Să nu fim ca și copiii care se joacă într-o temniță virtuală, Killing virtual monsters distrugând monștri virtuali and adding up the points și adunând puncte, as if we're accomplishing something. ca și cum ar realiza ceva important. No, we should actually find out who we actually are, Trebuie să descoperim cine suntem noi cu adevărat, what an adult's responsibilities are, care sunt responsabilitățile unui adult and try to fulfill them și să încercăm să le îndeplinim, so that we can realize we're eternal, încât să putem realiza că noi suntem eterni, which is the basic principle of becoming peaceful. care este principiul de bază în a deveni împăcat. Anyone who thinks of their body and thinks they're going to become peaceful is crazy. Oricine care crede că el e acest corp și că în acest fel poate deveni pașnic e nebun. Because everyone already is crazy. Bineînțeles, că în această lume Because we Toți think sunt we're this nebuni. body, pentru că toți cred că sunt which acest we corp. actually aren't. Și noi, de fapt, nu suntem acest corp. Just like if someone walks in here and declares that he's Julius Caesar, Așa cum dacă intre cineva pe ușă și spune eu sunt Iulius Cezar and he comes with his friend Napoleon, și se duce să vorbească cu prietenul său Napoleon, then we'd probably think they were crazy. atunci în mod
probabil ne gândim că sunt nebuni. Now they may be very sincere, Poate sunt foarte sinceri and they may be very nice. și He foarte may be a very nice Napoleon, a very nice Julius oameni Caesar. buni, un Napoleon bun, un Cezar bun, But we understand that they're crazy because they think themselves to be someone they're actually not. dar înțelegem că ei sunt nebuni pentru că se cred a fi ceva ceea ce ei nu sunt, de fapt. Similarly, we think ourselves to be this body, Similar, noi gândim cu acest corp, but we're not the body. dar noi nu suntem acest corp. So we're also crazy. Ca urmare, și noi suntem nebuni. The difference is that we're crazy in a respectable way, Diferența este că noi suntem nebuni într-un mod respectabil and all the other people who are crazy like we are won't put us into an insane asylum. și ceilalți oameni care sunt la fel de nebuni ca și noi nu ne vor pune într-un sanatoriu. But other crazy people Dar există și alți oameni nebuni are not acting in the way that's acceptable by the other crazy people. și care nu acționează așa cum e acceptabil de către ceilalți nebuni. Therefore, the other crazy people declare that these people are actually crazy. Alți oameni nebuni au declarat că aceștia sunt cu adevărat nebuni, Although they are also crazy. deși și ei sunt nebuni. So we should understand that actually we're eternal, Noi trebuie să înțelegem că suntem eterni and we should make some endeavor to realize our eternality. și că trebuie să facem o strădanie pentru a realiza eternitatea noastră. And that way our human form of life will have some purpose to it. În acest fel, viața noastră va căpăta un sens. Now there are different ways of realizing our eternality. Acum există diferite metode de a realiza eternitatea noastră. There is karma yoga, Există ceea ce se numește karma yoga, to work without anxiety. a activa fără anxietate. There's jnana yoga, Există jnana yoga, to work with actual understanding of reality. a activa cu adevărata înțelegere conform cu adevărata înțelegere a realității. And there is bhakti yoga, Și apoi există bhakti yoga, to work in harmony with the Supreme Personality of Godhead. a activa în armonie cu suprema personalitate a divinității. It's like if you are in a prison, Ca și cum te afli la pușcărie, you may be a very good model prisoner, poate ești un pușcăriaș model and you might eventually get out of prison if you act as a model prisoner. și în final poate reușești să și scapi de pușcărie. But if you become a confidential servant of the head of the prison, Dar dacă devii un servitor confidențial al conducătorului pușcăriei, it's a much quicker way of getting out of the prison. este o metodă mai bună, mult mai bună de a ieși din pușcărie. So bhakti yoga is the path of acting as a confidential servant to the person who's controlling the prison. Bhakti yoga este metoda prin care devenim servitori confidențiali ai persoanei care controlează pușcăria. So I'll stop there. Thank you. Any questions? Mă opresc aici, dacă există întrebări. Yes. One might ask that we are here in prison, but we would not like to be here. So one might blame God that He sent us here in the first place. So what can we tell such people? Well, They say that it's God's fault that we are here because He sent us here, and it's not our fault that we are here in this prison. Unele persoane poate nu le place aici în pușcărie și atunci ar putea să dea vina pe Dumnezeu că El ne-a băgat aici în această pușcărie și ce putem răspunde unor asemenea persoane. Okay. So if it's God's fault, Dacă este vina lui why Dumnezeu, won't we leave? atunci de ce nu vrem să plecăm? They consider that they want to leave, but they don't know anything else. Well, in Bhagavad Gita, Krishna tells us how to leave. În Bhagavad Gita, Krishna ne spune cum să plecăm. That if He put us here, why does He tell us how to get out? Dacă El ne-a băgat aici, de ce ne spune cum să scăpăm? And if we actually wanted to get out, why don't we find out how to get out and get out? Și dacă am dorit să ieșim, de ce nu aflăm cum se poate ieși și să ieșim? But let's look at what people are doing here.
Hai să ne uităm la ce fac oamenii Are aici. people really trying to get out of the material world, or they're trying to get into it more? Încearcă oamenii să iasă din lumea materială sau încearcă să intre mai mult în ea? Do they play football here in Romania? Se joacă fotbal aici în România, da. So is the object of the football game to get out of the material existence? Este scopul jocului de fotbal de a ieși din existența materială? When people go to the bar, is the conversation how to get out of material existence? Când se duc la bar, discută despre cum să iasă din existența materială? So are people making a big effort to get out of material existence? Fac oamenii un mare efort de a ieși, de a scăpa de existența materială? And God is blocking their way? Și Dumnezeu blochează calea lor. No, actually, people want to be here. That's why they're here. Nu, de fapt, oamenii doresc să fie aici, din cauza aceasta să aici. It's like a bird, they put the bird in the cage, Așa cum o persoană poate să pună o pasăre într-o colivie and then they open the cage, și apoi deschid the bird goes ușa, out. pasărea iese, But then rapidly it goes back into the cage, dar după aia repede fuge înapoi because it feels insecure unless it's in the cage. și pentru că se simte nesigură decât atunci când se simte sigură doar când se află în colivie. Because it doesn't know what it's going to do outside the cage. Pentru că nu știe ce să facă în afara coliviei. So we've been here so long that we're thinking that we have nothing else to do unless we're in this cage. Ne aflăm de atâta timp în lumea materială încât credem că nu avem altceva de făcut decât să stăm în colivie. Now Krishna speaks Bhagavad Gita. Krishna vorbește Bhagavad Gita, He comes and displays his pastimes el vine și manifestă petrecerile sale to help us get out of the cage, and he sends his representatives. și el trimite reprezentanții săi ca să ne ajute să ieșim. And he himself personally comes Și el personal de asemenea vine in so many different forms în atât de multe forme and asks us to leave the cage. și ne roagă să părăsim colivia. But most people become nervous when they hear that. Dar majoritatea oamenilor devin nervoși când aud aceasta. What am I going to do if I'm not in the cage? Ce o să mă fac dacă nu mai am colivia? Besides that, I've invested so much energy in decorating my cage. Am investit așa multă energie în a mă decora colivia. I lose all that time. Înseamnă, dacă plec, înseamnă că am pierdut tot acel timp. So better forget it. Mai bine să uităm, Stay where we are să stăm unde suntem and try and make our cage more beautiful, și să încercăm să îmbunătățim colivia even up until the time of death. până în momentul morții. So even if I die, Chiar și atunci când murim, they'll paint my cage in such a way as everyone will look at it and say, "Wow, she or he looks much more peaceful now that they're dead." și îmi voi picta colivia în asemenea fel încât toți oamenii când vin o să vadă, uite, asta arată mult mai liniștit acum de când e mort. I saw something, I think it was on the internet or something. I'm not sure, I didn't look at it, but something about how in the funeral parlors now, they're decorating the dead people and then taking pictures of them. Am văzut o știre undeva că la casele de funerare decorează oamenii morți și fac poze cu ei. They're dressing up in nice clothes Îi îmbracă în haine frumoase, and decorations pun tot felul de to decorații. make them look more beautiful dead than when they were alive. Arată să fie mai frumoși când sunt morți decât când erau în viață. Maybe someone will see one of the pictures and fall in love with the picture, Poate cineva va vedea poza și se va îndrăgosti de ea. and they'll have a law you can marry someone who's dead. Și atunci o să caute un avocat ca să se căsătorească cu un mort. I'm sure the scientists will come up with some method so that you can have children with a dead person. Sunt convins că oamenii de știință ar putea descoperi o metodă să ai copii cu o persoană moartă. Raise a family with a dead person. Să ai o familie cu un om mort. Anything else? Yes. I have a follow-up if possible. Okay.
God create a world where we can be happy forever without Him? O întrebare ar fi că de ce nu a creat Dumnezeu o lume unde am putea fi fericiți în veșnicie fără El? In other words, why couldn't God create a world where you're always in the light even though you're in darkness? Cu alte cuvinte, de ce Dumnezeu nu a creat o lume în care să fim tot timpul în lumină, să părem că suntem tot timpul în lumină, deși suntem în întuneric? Well, it depends what you want. Depinde ce vrem. Krishna has given us all possibilities. Krishna ne-a dat toate posibilitățile. You can merge in Brahman Poți să te contopești în Brahman and have happiness millions of times greater than we're experiencing now. și să avem o fericire de milioane de ori mai mare decât ceea ce experimentăm acum. If the happiness of our present existence would multiply it 100 times, Dacă fericirea existenței noastre ar fi multiplicată de 100 de ori, it would equal to the maximum happiness here. Then it would equal to the amount of happiness found in Indraloka, in the heavenly world. dacă maximul fericirii care poate fi găsit pe pământ, dacă l-am înmulțit cu 100, ar fi echivalent cu fericirea din Indra Loka, lumea lui Indra. So if you want to experience that level of happiness, you can. Dacă dorești să experimentezi acel nivel de You fericire, have to poți, become qualified for it. dar trebuie să devii calificat pentru aceasta. You have to give up a certain amount of enviousness against God. Trebuie să renunți la o parte din invidia față de Dumnezeu. And if you multiply the happiness 1,000 times that you can find in Indraloka, Și dacă acea fericire din Indra Loka o înmulțim cu 1000, then you get the happiness in Maharloka. obținem fericirea din Mahar Loka. And if you multiply that 1,000 times, Și dacă multiplici aceasta de 1000 de ori, you get the happiness on Tapaloka, Janaloka, și apoi and Siddhaloka. fericirea din Tapaloka, Jana Loka și Siddha Loka. And if you multiply that 1,000 times, you get the happiness in Brahman, in Brahmaloka. Apoi, încă o dată mulțit cu 1000 este fericirea din Brahma Loka. And if you multiply that 1,000 times, you get the happiness emerging in Brahman. Și dacă înmulțești aceasta cu 1000, aceasta e fericirea de a ne contopi în Brahman. So we can get that level of happiness without Krishna. Putem obține acel nivel de fericire fără Krishna. And if you multiply the happiness in Brahman 100 billion times, Și dacă multiplici fericirea din Brahman de 1 miliard de ori, it wouldn't equal to an atomic fraction n-ar fi egal nici cu o fracțiune atomică in one drop dintr-o picătură in the ocean of pure devotional service. din oceanul serviciului devoțional pur. So you could have that happiness too. Și poți să ai și acea fericire de asemenea. So any kind of happiness you want is available. Orice tip de fericire dorești e accesibilă. But if you want the happiness that's in pure devotional service, Dar dacă dorești o fericire în serviciu devoțional pur, you need Krishna for that. ai nevoie de Krishna pentru aceasta, He's the source of that. pentru că El este sursa acestor lucruri. Without the sun, you can't have heat and light. Fără soare nu poți să ai lumină și căldură. So if you ask, why didn't Krishna create heat and light without the sun? Dar tu întrebi atunci de ce Krishna n-a creat lumină și căldură fără soare. It's just not, it doesn't follow. Nu e logic, nu e rațional. So he's saying, why didn't he create everything out of nothing? Că și cum îi spune, de ce nu a creat El totul din nimic? Because he's the one who created it, Pentru că El deja e creat and he's not nothing. și El nu e nimic. So if you want happiness, he's the source of happiness. Dacă dorești fericirea, El este sursa If you fericirii. want to get rid of him Dacă vrei să scapi de El and still have happiness, it's not possible. și totuși să ai fericire, nu e posibil. It's like saying, we like the hen that lays golden eggs. Ca și cum îi spunem, ne place de cloșca care face ouă de aur. We like the golden eggs, Ne plac ouăle de aur, but we don't like feeding the hen. dar nu ne place să-i dăm de To get mâncare the eggs, we could make găinii. a lot more money if we didn't have to feed the hen. Am câștigat mult mai bine dacă nu a trebuit să și hrănim găina. So why don't we cut the hen in half Hai să tăiem găina pe jumătate
and only keep the part of the hen that gives the golden eggs, și să ținem numai jumătatea de găină care face ouă de aur and throw out the other half. și să aruncăm cealaltă jumătate. It's not going to work. Nu va funcționa. You can try, Poți să încerci, but you're going to kill a lot of valuable hens. dar o să distrugi multe găini valoroase, Anything else? dacă mai există ceva. This morning you talked about acquiring knowledge and putting it into perspective. So what does it mean to put it into perspective in our lives? Azi dimineața ați vorbit despre obținerea cunoașterii și punerea cunoașterii în perspectivă. Ce înseamnă aceasta? Just like we hear in these classes, we're not this body. Așa cum în aceste lecții auzim, noi nu suntem acest corp. And we walk and we say, well, that's a nice thing. Asta e foarte frumos. So what? Și ce dacă? When's prashad? Când e prasada? We hear about karma, Auzim despre karma, that we get reactions for whatever we do. că obținem reacții pentru tot ceea ce facem. So we think, well, that's nice. Asta e bine. We hear about Krishna, he's controlling everything. Auzim cum Krishna So many controlează things we hear totul. about. Atât de multe lucruri auzim. So unless we try to put it together to make something real in our lives, Dacă nu încercăm să punem lucrurile cap la cap și să le facem vii în viața noastră, like Prabhupada points out that if we understand our philosophy, și la Prabhupada explică că dacă noi înțelegem filozofia, then before we eat, atunci înainte de a mânca, we'll wash our hands. ne vom spăla pe mâini. So that's putting things in proper perspective. Aceasta înseamnă de a pune lucrurile în perspectiva corectă. And then after we eat, we'll wash our hands again, Și după ce mâncăm, ne spălăm din nou pe mâini. even if we think they're still clean. Chiar dacă noi considerăm că ele sunt încă curate. So that's a way of assimilating the knowledge and practically applying it by putting it into proper perspective. Aceasta înseamnă de a asimila cunoașterea și a o aplica, a pune lucrurile în perspectiva corectă. So we know what to do to put ourselves in the path of self-realization. Trebuie să știm cum să ne punem în calea realizării de sine. Because we know washing our hands means we'll be more in the mode of goodness. Pentru că știm că spălatul pe mâini ne face să fim mai în modul bunătății. And if we're more in the mode of goodness, then things become clearer. Și atunci când ne aflăm în modul bunătății, lucrurile devin mai clare. And if things are clearer, then we can understand we can experience and realize more what the philosophy actually is. Și atunci putem realiza mai mult care este filozofia. Beyond what our present mind and intelligence are telling us the philosophy is. Indiferent de ce ne spun mintea și inteligența noastră că e filozofia. Anything else? Yes. Dacă mai există ceva. I wanted to ask you about the difference between material friendship and the spiritual friendship. Am vrut să întreb despre diferența dintre prietenia materială și prietenia spirituală. Well, basically, material means not in relation to Krishna. Material înseamnă care nu este în relație cu Krishna. Actually, everything is related to Krishna, De fapt, totul este legat de Krishna, except for everything is. So, when we don't see things in relation to Krishna, that's called material. Când nu vedem lucrurile în relație cu Krishna, aceasta se numește material. So we see someone, we don't see them in relation to Krishna. Dacă pe cineva nu-l vedem în relație cu Krishna, That's called material. aceasta e numit material. You think this is so and so? They come from this part of Romania. Această persoană vine din această zonă a României. They have the same hobbies I have. Au același hobby-uri ca și mine. They do the same things wrong that I do. Ei fac aceleași greșeli ca și mine. So I know they'll never complain about me Așa știu că nu se vor plânge de greșelile mele, because we're in it together. pentru că suntem împreună. Etc. They become my friend. Atunci ei devin prietenii mei, But it may not have anything to do with Krishna. dar nu vom avea nimic de a face cu Krishna. I may not be doing anything to help them become Krishna conscious Poate eu nu fac nimic ca să-i ajut să devină conștienți de Krishna, or to help anyone else
become Krishna conscious. sau să ajute pe altul ca să devină And they may conștient de not be Krishna. doing anything to help me become Krishna conscious. Și ei nu fac nimic ca să mă ajute pe mine să devin Or conștient we de may not be Krishna. working together to help anyone else become Krishna conscious. Și nici nu activăm împreună pentru a face pe alții să fie conștienți de Krishna. Still, we consider them our friends. Și noi totuși îi considerăm prieteni. Because a devotee can be friendly to everyone, Un devotat poate să fie prietenos cu toată lumea. but it realizes that, and if our real friends are those who are helping us become Krishna conscious. Dar ei realizează că adevărații prieteni sunt aceia care ne ajută să devenim conștienți de Krishna. Because they know who I actually am. Pentru că ei știu cine sunt eu cu And they adevărat. know who my real friend is. Și știu care este adevăratul prieten. That only my real friend Krishna can really help me. Că adevăratul meu prieten Krishna mă poate ajuta. So they don't try and take Krishna's position and declare that they're my friend. Ei nu încearcă să ia poziția lui Krishna și să declare că el este prietenul meu. They tell me who my real friend is. Ei îmi spun care este prietenul meu cu adevărat. And that way they become my friend. Și cu acest fel devin prietenii mei. Otherwise, they're not really my friend. Altfel nu From sunt point cu of view of adevărat Krishna prietenii mei. consciousness. Dacă nu se află în conștiință de Krishna. It's like you're in a jail. Exact cum o persoană se află într-o pușcărie, You're being beaten by the guards, ești bătut de gardieni and you make an alliance with someone to grab the guards and get out of the prison. și faci taliez cu cineva ca să păcălești gardienii și să ieși din pușcărie. But it's a very strong prison. Are o pușcărie foarte puternică. You're not going to be able to do it. Nu vei fi în stare să o faci, But your friends are encouraging you. dar prietenii tăi te încurajează. Yeah, jump onto the electric wire. Don't worry about it. Sari pe cardul electric, nu-ți fă griji. Now someone comes along and says, why don't you just act properly and they'll let you out in a very short period of time. Și cineva vine și spune, dar de ce nu acționezi corect? De ce nu ai un comportament bun și atunci vei fi eliberat după o perioadă Your de timp? so-called friend is telling you to try to get out of the prison by jumping on the barbed electric wire. Așa numiții prieteni spun ca să scap din pușcărie sărind pe gardul electric cu sârmă ghimpată. You point out all the dead bodies below all the dead people below the electric barbed wire. Indiferent de Try the fapt, same thing your friend is encouraging you to do. indiferent de persoanele moarte care sunt lângă, toate corpurile moarte care sunt lângă gardul electric. So who's your real friend? Cine este atunci adevăratul Friend is telling prieten? you to cooperate, Cel care îți spune să cooperezi get out of the prison. și să ieși din pușcărie? The person who's telling you to jump on the barbed wire and kill yourself. Sau cel care spune să sari pe gardul electric și să mori? Anything else? Dacă mai există ceva. Thank you very much. Grantaraj, Bhagavad Gita, ki jai, Jai. Srila Prabhupada, ki jai, Jai. Gaur Premanande. Hari Hari Bol. Jai.